Bă, ce ușor e. Zici că e goală cutia. Asta este cu M4. Asta este cel mai puternic iPad Air făcut vreodată și este și cel mai scump. 13 inch, procesor M4, mai puternic decât majoritatea laptopurilor de pe piață, Wi-Fi plus cellular pe 1 tera. Chestia asta este o bestie care e ținută pe loc doar de, da, zic în review. Approved! Care e un cablu de calitate? E un cablu decent, nu e un cablu de calitate. Vrei să-ți compar un cablu cu un cablu de calitate? Ia, compară tu. Zi. Pe calitate. Egalitate, fraternite. Dar da, este un cablu frumos și ce-mi place foarte tare la cablurile de la Apple, trebuie să recunosc, pentru că nu am așa ceva pe GB, sunt flexibile, sunt elegante și sunt albe. Furnizorii lor sunt atât de pistonați de oamenii de la Apple, încât chiar produc calitate într-un cablu foarte flexibil, care evident nu are cum să reziste la nesfârșit, dar este super elegant. Cablul de la Apple e cel mai elegant, părerea mea. N-am cabluri elegante, eu am cabluri bune. Hai să vedem. I'm in love. Chestia asta îmi dă vibe-uri de iPad Pro generația a 3-a, mi se pare. Uite și tu cât de subțire e. Super ușoară. Cred că în momentul ăsta, dacă vrei o tabletă mare, care să te țină mult, nu ai opțiune mai bună. Nu trebuie să iei pe asta cu Wi-Fi plus cellular și 1 tera. Inclusiv varianta de bază este overkill pentru o tabletă. Dar nu despre asta e vorba despre chestia asta. Că ai un ecran de 13 inch în format 4x3. Asta nu e 16x9, e mai mare decât un ecran. Dar mai bine îți arăt lângă un laptop. Vezi ce zic? Da, 13 inch în diagonală. Dar ai mai mult ecran pe iPad decât pe acest MacBook Neo. Delicious ca second screen. Exact asta e șmecheria. Exact asta e șmecheria. Da, există ecrane pe piață pe care poți să le iei portabile, dar odată ce le-ai demofat, alea nu mai fac nimic. Asta este încă o tabletă full cu procesor M4 pe care poți să faci chestii. Îmi doresc ca Apple să deblocheze funcții de agenți AI, pentru că chestia asta poate ține 10 agenți deodată. Asta îți poate ține firma. Dacă Apple ne lasă să punem pe acest procesor, pe o astfel de tabletă, inclusiv există niște șmecheri, eu să fac niște clipuri, nu am timp, m-aș clona, dar există niște chestii pe care le fac cu agentul meu, în care face inclusiv dashboard-uri colorate cu poze cu imagini, în care nu curg informații, nu curg cifre, am imagini grafice și chestii vizuale. Pe o astfel de tabletă, chestiile astea se pot face toate local. Știu că sună fanboy, dar sunt îndrăgostit. În momentul ăsta eu cred că Apple cu chestiile astea sunt de neoprit. 2026 eu cred că este anul Apple fără discuție. Și nici măcar n-am pornit tableta asta pentru că știu că o să mă enervez un pic. Dar pe MacBook Neo, Touch ID pe versiunea superioară, o să vorbim mai mult la review, îl dau pe asta un pic deoparte. MacBook Air, Touch ID, difuzoare, conector magnetic, conector și pe spate, inclusiv aici pentru tot felul de accesorii, camera aici, microfon, mai are și alte microfoane USB-C, o cameră, evident. Singura chestie pe care o să o reproșez acestei tablete înainte să o pornesc este faptul că este, să nu zic castra, limitată de Apple de două lucruri. Ecranul care este limitat la 60 de Hz și iPadOS. Dar în rest, poți trăi cu chestia asta. Efectiv, poți trăi doar cu tableta asta dacă vrei un singur device. Asta e cel mai rapid procesor de pe masă în momentul ăsta. Actualizați. Și acum actualizare. Iar chestia asta cu actualizările, simplu fapt că ții un astfel de device și știi că ani de zile nu o să ai nicio problemă cu el și e și produs foarte recent. S-a descărcat doar 3% în cutie până a ajuns la mine. Nu pot să testez încărcătorul pe el încă. Trebuie să-l mai forjez un pic. Revenim mai încolo. Dar prima senzație,
Ține-l mână. Nu. E greu să le filmez pentru că portofelul o să aibă de suferit. Asta e problema. Să știți că nu e o problemă doar pentru voi, că vă uitați la ele și începe să vi le doriți. Mi le doresc și eu. Ăsta e motiv pentru care, uite, știu ce aici. Astea stau în geanta mea. Oh boy. La mult a căzut zăpada, aici ne pregătim, se simte în vântul ăsta rece, așa cum vine în curând frigul la noi. Se simte pe calitate. I'm in love. Aceasta este cea mai puternică tabletă din 2026 pe care o poți cumpăra fără să sari de 1000 de euro. Dacă vrei ceva foarte puternic de la Apple. Și da, am exagerat un pic aici, este un setup mult mai valoros, dar acesta este iPad Air M4. Da, cu chip M4 și 12 GB de RAM, mai mult decât pe laptop. 120 de gigabits pe secundă, lățime de bandă pe memorie și încă o dată, M4, același chip din MacBook Air-ul de anul trecut. Am pe masă un laptop mai puțin puternic din acest punct de vedere. Dar nu asta este partea cea mai interesantă, pentru că ce vezi aici la mine pe masă e versiunea de 1 terabyte pe cellular de 13 inch. Am pus-o un pic la treabă și asta chiar duce, dar la bază sunt aceleași lucruri ca pe iPad Air-ul de 11 inch. Nu este cea cu M4, este aia de anul trecut cu M3. Este tableta mea de acasă, dar e identică. Dar pentru puterea comparației, ca să-ți dai seama un pic de dimensiuni. Așadar, hai să vorbim astăzi despre iPad Air 2026 cu cel mai puternic procesor de tabletă pus vreodată pe o tabletă. De fapt, de laptop. Hai să vorbim totuși un pic de aspect. Dacă pui generația anterioară lângă asta, nu o să vezi diferența. Serios, e aceeași formă, aceeași grosime, aceleași culori. Albastru, purple, starlight, space gray. Nu prea sunt culori, sunt nuanțe, dar înțelegi tu ideea. Dar avem și aceleași dimensiuni. Avem 11 inch și 13 inch. Și totuși, de ce ar trebui să-ți pese de chestia asta? De ce ne pasă și de ce mi-a atras atenția o tabletă nouă de la Apple atât de mare? Păi, din punct de vedere de specificații, M3-ul de anul trecut are 8 GB de RAM. M4 are 12 GB de RAM într-un an în care RAM-ul este scump. Asta e un salt de 50%, pentru că inteligența artificială. Apoi avem acel bandwidth, lățimea de bandă pentru memorie. Am sărit de la 100 de GB pe secundă la 120. GPU-ul, partea grafică, de la 10 core-uri la 9, dar arhitectură nouă cu Ray Tracing hardware. Asta înseamnă că va fi mult mai competentă pe o grămadă de chestii. De ce? Pentru că are acel Neural Engine. Avem 16 nuclee care fac 38 de teraflops. Este dublu față de un M3. Cred că v-ați dat seama de acum. Vorbim despre un iPad gândit pentru cei care vor un pic mai mult de la o tabletă, pentru că altfel sunt niște reduceri foarte interesante la iPad-ul de bază și la iPad Air-ul din anii anteriori. Însă, ce înseamnă asta concret pentru tine? Păi tot ce e Apple Intelligence, tot ce este AI on device, local, tot ce e machine learning rulează de 2 ori mai repede pe M4 decât pe M3. Nu e un upgrade pe care îl simți azi, e un upgrade pe care o să-l simți poate peste un an sau 2 când, nu știu, iPadOS 28 sau 29 o să ceară mai mult de la hardware sau când Apple o să ne lase să rulăm, nu știu, agenți la nivel local de hardware direct pe metalul lor pentru că duce. Mi-ar plăcea, spre exemplu, ca arhitectura MLX de pe laptopurile lor care permite să rulezi LLM-uri local să fie tradusă și pentru iPad OS pentru că sunt deja aceleași procesoare. La capitolul hardware avem chipul N1, avem Wi-Fi 7, Bluetooth 6 și Thread, toate într-un singur chip.
Ce înseamnă asta? Wi-Fi 7 e de 2 ori mai rapid decât Wi-Fi 6E de pe M3R. Bluetooth 6 are o rază mai bună de acoperire și o latență mai mică și pentru AirPods și nu numai. Spre exemplu, inclusiv AirTag-urile astea o să fie găsite și ele mult mai ușor. Dar pe tine o să te intereseze cel mai probabil, încă o dată, conectivitatea cu căștile și faptul că suportă 4 sau chiar 5 device-uri fără să gâfâie în paralel pe Bluetooth, pentru că se adună. După cum vezi, am și tastatură, am și mouse, o să vreau să-mi pun și AirPods-urile aici, toate se meargă împreună și se pot să mai adaug încă un accesoriu suplimentar dacă e nevoie. Iar pentru Smart Home, acel thread, dacă aveți dispozitive Matter, o să înceapă să matter, să conteze. Trebuie să vorbim însă și despre modem. Acel C1X, pe versiunea asta cellular pe care o am eu aici, 5G-ul este de 2 ori mai rapid decât versiunea aia C1. Apple a confirmat că este cel mai rapid modem celular pe care l-au pus pe orice dispozitiv. Și până la o dispută din partea competiției, încă o dată, așa cum am mai spus și la review-ul cu 17, cu iPhone-ul, cred că este cel mai rapid modem pus pe un device mobil până în acest moment. Doar rețelele să ducă, pentru că noi aici în România suntem binecuvântați cu rețele 5G de test de ani de zile din lipsa inovațiilor serioase. Acum trebuie să vorbim despre partea de ecran pentru că nu am doar laudă. Aici avem Liquid Retina IPS, nu e un OLED și nu avem ProMotion. Ce înseamnă aia? Nu avem 120 de Hz și asta este diferența principală față de iPad Pro. Este o limitare impusă ca să te împingă mai sus, așa cum am mai văzut că Apple face foarte bine la toate produsele. Dacă contează pentru tine, nu îl ai aici. La capitolul luminozitate însă, pe versiunea de 11 inch ai 500 de niți. Pe 13 inch, pentru că ai și bateria mai mare, au ridicat luminozitatea la 600 de niți. Culoarea este P3 White Color cu True Tone și are un pic de tratament antireflexiv. Laminarea este completă, dar mai are unele mici reflexii. Deci e un ecran bun. E un ecran pe care poți să faci chiar și editare foto. E un ecran pe care filmele arată excelent și, așa cum mai spune colegul meu, Laurențiu, poate fi un al doilea monitor excelent, dar din punctul meu de vedere foarte valoros. Da, mai există și monitoare externe pe piață de bună calitate. Ăsta este totuși sub brand Apple și merge wireless fără probleme. Dar dacă pui un iPad Pro cu tandem OLED lângă el, și nu am să vi-l compar, dar am mai văzut, spre exemplu, pe ecranele pe MacBook Pro ceva apropiat, diferența începe să se simtă. Negrul de pe OLED e negru LED stins. Pe LCD e un gri foarte închis. Deci contrastul este un pic altă poveste. Aici au făcut diferențierea încă o dată la calitatea panoului și rata de refresh ca să te împingă și mai sus, deși nici asta nu este ieftină. Dar pentru 90% din oameni care nu fac editare foto și video despre care vorbesc eu aici, LCD-ul ăsta este mai mult decât suficient. Sunt oameni care pur și simplu nu mai văd așa bine, nu vor să poartă ochelari și vor un ecran foarte mare pe care să-și deschidă aplicațiile lor favorite. Cine sunt eu să-i condamn? Încep să devin și eu unul. Dar dacă ești colorizator, desenator, fotograf profesionist, încă o dată, iPad Pro e altă categorie, dar și altă zonă de preț. Asta este adevărul. Apropo, asta de la mine de pe masă, 8400 de lei, prețul de plecare 4400 pe 13 inch. Da, aproape dublu pentru 1 tera de stocare și pentru 5G. Însă, cifre, benchmark-uri, scrollează repede înainte dacă nu te interesează, pentru că dacă ești pasionat de cifre, pe Geekbench 6, scorul în single core aproximativ 3700, multicore 13260. Hai să vedem ce înseamnă asta prin comparație. Păi, iPad Air M4 e mai rapid decât MacBook Neo pe care l-am testat zilele trecute. Cam cu cât? Cu 50% pe multicore, la același preț de pornire. Da, bate și un MacBook Air cu procesor M1 cu 60% pe multicore. Bate M2 MacBook Air cu 35% și este undeva la 90% dintr-un MacBook Air cu M5 ăsta nou. Da, ați auzit bine. O tabletă cu preț de plecare de 650 de euro e la 90% din performanța unui laptop dublu la preț. Asta arată cât de bună e tableta asta, care însă nu vine cu tastatură și cu mouse pe care va trebui să ți le iei tu și nici nu vine cu macOS. Dar
Ce înseamnă asta? Cu aplicații native, gen Lightroom, Procreate pentru cei care se pricep e un vis. Și ai și multitasking cu Stage Manager, suportă 3-4 aplicații simultan, fără lag. Ce mi se pare însă tare este că Apple te întreabă atunci când instalezi dacă vrei partea asta de mai multe aplicații în același timp, pentru că mulți oameni doar o folosesc full screen. Însă, poți să rulezi, vă spuneam, și AI local pe ea. Cu 12 GB de RAM poți urla modele de limbaj mici, nano, small, medium, direct pe tabletă. Iar Apple Intelligence face destul de multe on device și da, se simte mai rapid. Vrei să faci editare video 4K? O să-l las pe Laurențiu să încerce. N-am atâta răbdare, dar merge. Nu la nivelul unui MacBook Pro, apropo, cu orice fel de procesor cu Max la coadă, evident. Dar pentru un YouTuber care editează în mișcare, că vloghează, cine mai face chestia asta zilele noastre, iPad Air cu M4 este capabil, cu limitarea de stocare, dar poți să-ți iei și un SSD, apropo, fără stres, dacă vrei să elimini această limitare. Hai să vorbim de cameră. Vai, nu cred. Camera frontală nu mă lasă să registrez mai mult de HD la 60 de frame-uri pe secundă, dar așa se vede și se aude camera care este pusă în locul care trebuie. Dar dacă fac așa... Dar așa mă văd și mă aud de pe camera de pe spate, care este mult mai competentă. 4K la 60 de frame-uri pe secundă. Aici, sincer, mi-ar fi plăcut ca Apple să pună camerele pe dos. Nu-i așa? Partea însă bună este acest center stage. Senzorul este însă suficient de mare cât să mă încadreze și să se mute după mine atunci când este nevoie. Am 12 megapixeli și pot să fac chestia asta și așa, fără stres și mă va încadra exact cum trebuie. Acum, serios, cu câte laptopuri poți să lucrezi așa? Dacă vrei să lucrezi, spre exemplu, pe documente, am adăugat aici o tastatură și un mouse pentru puterea exemplului. Asta este partea cea mai faină. Camera, senzorul te caută și te încadrează permanent ca să te țină în cadru. Nu trebuie să te mai uiți în toate părțile sau să tragi de tabletă atunci când ești într-o conferință. O să fii întotdeauna acolo unde trebuie pe Zoom, dacă asta îți trebuie în viața ta. Și asta o face foarte utilă și pentru partea de educație. Dar camera din spate, încă o dată, mi se pare mai bună. Deși are tot 12 megapixeli, este wide, este bună însă pentru a mai scana și documente și suportă inclusiv un pic de realitate augmentată. Dar nu este o cameră de făcut foarte multă fotografie, e o cameră utilitară și asta este ok. Sincer, nici camera de pe iPad Pro nu mă dă foarte tare pe spate. Este încă una din metodele prin care Apple încearcă să te mențină în ecosistem, pentru că o să poți să faci AirDrop oricând de pe un telefon pentru poze și mai bune. Hai să vorbim însă despre iPad OS, pentru că are și plusuri și minusuri. Din punctul meu de vedere, sincer, prea multe minusuri. Dar hai să le luăm pe alea noi și interesante. În primul rând vine cu acest Liquid Glass. Că îți place sau nu e aici. E cam ca pe iOS 26. Transparent, fluid, modern, nu poți să scapi de el. Și am încercat să fac un pic de research pe chestia asta. Apple nu renunță la sticla asta transparentă. Liquid glass. Liquid glass. Liquid glass. Ferestrele se comportă însă natural. Poți să le redimensionezi, poți să le suprapui, poți să le organizezi ceva mai intuitiv decât Stage Managerul de anul trecut. Apple încă se străduiește să facă iPadOS o alegere, să zicem așa, voluntară, nu obligatorie. O veste bună pentru cei care chiar fac multitasking, aplicațiile pot rula și în fundal. Să zicem că uploadez un fișier mare pe cloud, merge în background. Nu cum pățesc eu pe telefon când vreau să urc ceva pe Swiss Transfer. Procesez un video, nu trebuie să mai stai neapărat în aplicație. Asta era cea mai mare frustrare cu iPad-ul și în sfârșit e rezolvată. Deci, măcar pentru atâta lucru, bate deja softul de mobil de pe un telefon sau de pe o tabletă, pentru că procesorul ducea deja. Pe partea de Apple Intelligence sunt multe chestii mai avansate, nu voi intra acum în foarte multe dintre ele, nu știu câți însă folosesc Siri pe o astfel de tabletă decât dacă este device-ul lor principal. Dar știe și Live Translation, direct în cameră, poți să îndrepți camera către un meniu într-o altă limbă să traduce live pe ecran. Am mai văzut chestia asta. Diferența este că acum merge offline pentru că Apple Intelligence rulează pe propriul silicon local și partea de traducere aproape că am rezolvat-o în aproape toate limbile, în sfârșit chiar și fără internet.
Ok, dar de ce un iPad și nu un laptop? Păi, Apple Pencil Pro. Ăsta e motivul numărul 1 pentru care iPad Air există. Apple Pencil Pro. Nu l-am aici, dar sunt o grămadă de oameni talentați care folosesc așa ceva. N-am dat banii pentru că ar fi stat de pomană. Însă, pot să vă arăt exemple pe care le-am văzut la alții care chiar se pricep. Are acest hover detection, are squeeze gesture, face barrel roll și are răspuns haptic. Are sensibilitate la presiune și la tot felul de unghiuri și pe acest Air cu M4 funcționează identic ca pe un iPad Pro. Asta înseamnă că poți să-l folosești cu succes nu doar în notițe, ci și în GoodNotes, dar mai ales în Procreate pentru cei încă o dată care se pricep. Dar chiar și așa, să zicem că vrei tu neapărat ca semnăturile pe documente să arate natural, poți să le folosești, însă recomand semnătura electronică mai degrabă. În 2026 vânează un loc unde poți să te duci să-ți iei cartea electronică de identitate ca să ai și semnătură electronică gratuită cu buletinul ăla. Să revenim. Dacă tu ești bun cu mâinile, dacă lucrezi des și desenezi și scrii, dacă iei notițe, dacă semnezi chestii încă care să arate ca și cum ar fi scrise cu pixul, dacă faci sketch-uri, nu există niciun laptop care să ofere experiența asta. Zero. Wacom pe desktop? Da, dar nu e portabil. Tabletele alea mi se pare că sunt pe ducă, mâncate fix de tablete. Sau, nu știu, Samsung Galaxy Tab nu știu care cu S Pen, aproape, dar ecosistemul de aplicații nu se compară. Oricât de mult s-a străduit Samsung pe tabletele alea, în continuare iPad are aplicațiile mai bune. Deci Apple Pencil Pro pe iPad Air M4 e cel mai bun stilus pe cea mai bună tabletă, în cel mai bun ecosistem. Pentru că am văzut stilusuri foarte bune pe ecrane excelente la Huawei mai degrabă, pe acel Paper. Foarte bun ecranul ăla, excelent, tandem OLED, răspuns excelent, fin. Când dai cu pencilul, se simte ca și cum ai scrie cu creionul pe hârtie. Apropo, în timpul testului am mai descoperit o chestie. iPad Air se încarcă mai repede decât laptopul MacBook Neo. Sensibil mai rapid, cu cel puțin 50% mai repede. Bun, hai să vorbim un pic de conectivitate. Avem un singur port USB-C, dar este un USB 3.0 la 10 GB. Deci poți conecta un display extern care să ducă până la 6K. Dar e un singur port. Dacă îl încarci și vrei și un display, ai nevoie de un hub. O chestie de felul ăsta. Ca să dea mai multe mufe. Însă, problema, din punctul de vedere, este totuși, ai un procesor de ultimă generație, aproape, foarte puternic, care însă este limitat de lipsa unui Thunderbolt, care putea să facă mai multe. Nu are face detection, apropo, iar Touch ID este undeva aici. E pe butonul de sus, trebuie să știi unde să-l găsești. Sincer, eu prefer Touch ID în loc de Face ID, dar nu toată lumea. Un minus, iarăși mi se pare acel ProMotion, nu are 120 de Hz și nu are OLED. Și nu are 4 difuzoare ca pe Pro, doar stereo landscape. 1, 2, 3, 4, ci că nu ar fi 4 înăuntru, ar fi doar 2 difuzoare. Nu sunt sigur, dar de auzit se aude foarte bine. Hai să vedem totuși cam cât de bine. Da, pare a fi doar stereo, nu? Parcă nu se aud și cele de jos. Nu vreau să abuzez pentru că n-am nevoie de un copyright ID. Și, în realitate, toate funcțiile astea deștepte pe care ți le-am arătat sunt limitate pe prețul de bază. Pentru că pleacă doar de la 128 de giga. Aici încă nu avem acel minim de 256 cum avem deja pe iPhone. Deci dacă instalezi 3-4 jocuri, câteva filme descărcate offline, poate de pe Netflix, câteva aplicații, 128 de giga se termină repede. Avantajul este că nu o să umpli la fel de repede cu poze și cu filme făcute cu tableta. Nu te încurajezi să iei tableta asta niciodată la un festival sau, în general, în public. Și nu recomand o astfel de tabletă nici măcar pentru copii, decât dacă copiii sunt suficient de mari cât să facă ceva productiv, pentru că altfel este doar o suzetă digitală. Vă rog frumos, nu mai puneți tablete în fața copiilor la masă. Nu le faceți niciun bine, nici lor și nici vouă. Dar nu vreau să țin teorii. Recomandarea mea, dacă tot ai de gând să cumperi tableta asta și să faci ceva folositor cu ea, ia-o măcar cu 256 de giga și da, asta o să însemne că mai dai niște sute de lei. Du-te la 512 giga dacă editezi video pe tabletă, 1 tera dacă chiar vrei să faci productivitate serioasă,
Dar încă o dată trebuie să fii pregătit de peste 1600 de euro dacă vrei și cellular. Bun, hai să facem repede câteva comparații. Și o să mă bazez foarte mult pe cifre pentru că nu am un iPad Pro pe care să pun mâna cu M4 de la 1100 de euro preț de bază. Ăla are OLED, are ProMotion, are Thunderbolt, are Face ID, are 4 difuzoare. Merită 500 ceva de euro în plus? Dacă ecranul și 120 de Hz contează pentru tine, da. Dacă nu, oricum o să folosești AirPods pentru sunet și el face 90% din ce face și un Pro. Dar ce frumos e Pro și ce bine sună când e Pro. Prin comparație, am mai vorbit aici, Samsung Galaxy Tab, spre exemplu S10 Fan Edition, e mai ieftin la vreo 500 de euro. AMOLED, 120 de Hz, dar încă o dată, ecosistemul lor de aplicații e ceva mai slab. Samsung se străduiește, dar parcă nu suficient pe tot ceea ce înseamnă experiența pe tabletele lor. Iar stilusul lor e mai slab. Update-urile vin mai rar și mai târziu și Exynos versus M4 nu este o competiție reală. Surface Pro 11 de pe la vreo 1000 de euro? Da, aia are Windows complet, dar e aproape dublă ca preț la preț de plecare. Și dacă vrei productivitate desktop, serios, la banii deja te duci pe un laptop. Surface Pro este încă o promisiune care îmi doream foarte mult să aibă succes, nu s-a întâmplat. Deci iPad Air pe M4 devine singura tabletă care oferă chip de laptop, ecosistem premium de aplicații, pentru că, da, s-a maturizat ecosistemul de aplicații de tabletă, cel mai bun stilus, cea mai bună construcție la nivel de flagship, arată ca un iPad Pro din exterior și totul la sub 700 de euro. Nimeni altcineva nu are ceva în acest segment atât de convingător. Bun, așadar, recomandare. Cumpără un iPad Air pe M4 dacă ești mare consumator de YouTube, de Netflix, de cărți, de browsing. Pe 13 inch o experiență cinematică. E un ecran mare pe care poți să-l iei oriunde și nu e prea greu în mână. Dacă lucrezi cu Apple Pencil, dacă e multe notițe, desenezi, faci design, semnezi multe, da, încă o dată o idee bună. Dacă vrei o tabletă de familie, copiii pot să facă și teme pe așa ceva, tu poți să-ți faci prezentările, te mai poți uita la un serial împreună cu partenerul tău, iarăși o idee bună. Și dacă ai un Mac sau un iPhone și vrei o tabletă care se integrează perfect, inclusiv vă spuneam ca ecran extern pentru Mac, este o idee foarte bună. E bună și pentru studenți care pot să-și ia notițe inclusiv cu Pencil-ul, pentru că inclusiv specialiștii în neuroștiință spun că fixezi mai bine informația dacă scrii de mână. Dar o să fiu sincer, e bună și să te dai pe net. Poți să faci un pic de brain rot cu ea sau shopping. Eu îmi deschid aplicațiile favorite de shopping și mă mai relaxez doar uitându-mă. Pun chestii în coș de care după aia uit. E un all-in-one care le face bine pe toate. Însă, hai să vedem și pentru cine nu este. Nu-ți recomand să-ți cumperi tableta asta dacă vrei să înlocuiești un laptop complet. iPadOS e mai bun ca niciodată, dar încă nu este macOS. Nu o recomand nici dacă editezi video la nivel profesional. Du-te pe un iPad Pro sau încă o dată, un MacBook, MacBook Air, MacBook Pro. Nu-ți lua tableta asta dacă vrei cel mai bun ecran de la Apple. Pro e un OLED și este altă lume. Și nu-ți lua tableta asta dacă ai deja un iPad Air pe M2 sau M3. Upgrade-ul este prea mic și nu o să-și dea seama nimeni de diferență. Cred că nici tu. De-aia eu o să rămân pe iPad M3. Dar tableta asta este wow. iPad Air M4 nu este o revoluție, dar este o evoluție inteligentă. Apple strânge toate șuruburile, au pus un chip serios, a adăugat 50% mai multă memorie RAM, au îmbunătățit toată partea wireless și au păstrat tot ce funcționa deja bine. Chestia asta rămâne în continuare una dintre cele mai bune tablete premium pe care toți ceilalți încearcă să o bată. Este un pic mai rapidă, dar serios acum, nu avea oricum o competiție reală la preț. Eu zic că iPad Air M4 e cea mai bună tabletă pe care o poți cumpăra dacă nu vrei să sari de 1000 de euro. E simplu. Nimeni altcineva nu face ceva mai bun la banii ăștia. Dar dacă vrei totuși o recomandare, încă o dată, nu te arunca la un tera dacă n-ai neapărat nevoie, dar nu lua nici pe aia de 128. Poți să iei pe aia de 256 de giga doar cu Wi-Fi de pe la vreo 750 de euro. Sau, dacă vrei totul încă o dată, un tera cu cellular, 8400 de lei asta de 13 inch. Ăsta este maximul posibil pe configurația asta. Și să vă mai zic o chestie. iPad Air, inclusiv cu M3, este ok și la 128 de giga pentru scenarii de genul la care nu te aștepți.
Cei care mă urmăresc pe Case Bune au văzut, eu le-am vândut la reducere pentru că sunt preferate inclusiv de inginerii de automatizări și le folosesc în smart home. iPad-ul este cea mai bună tabletă, dar și mai elegantă și longevivă inclusiv pentru așa ceva. Există suport de tabletă care valorează cât tableta, care îi dă curent, spre exemplu, prin Power over Ethernet. Deci există un ecosistem nu doar de aplicații, ci și de accesorii. În fine, dacă n-ați văzut MacBook Neo și iPhone 17 aici pe canal, sunt deja publicate. Și apoi o să mai fac și un comparativ cu toate trei în zona asta de 650 de euro. Sunt tare curios pe care le alegeți voi dacă cumpărați ceva anul ăsta. Dar până atunci, like, share și subscribe, da? Și ne vedem data viitoare. Numai bine!